Să vă binecuvânteze Domnul pe toți. Fraților, vreau să ne încurajeze că suntem a doua formație, dar noi de-abia ne-am adunat, nici ne-am cunoscut unii pe alții bine. Dacă greșim, să nu vă râdeți de noi, fraților. Mai bine rugați-vă pentru noi ca Domnul să ne dea putere și aș dori ca Domnul să ungă cântare. Ca Domnul să ungă cântare, aș dori să cântați cu noi. Pocăință, pocăință.